Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea pentru Zodia Berbec ce urmează să se întâmple în luna mai și voi începe cu un spread relativ simplu și voi începe așa. Iubire pentru cei singuri, iubire pentru cei în cuplu, carieră, finanțe, ok, familie și prieteni. Bun. Văd că există niște schimbări, da, destul de puternice pentru foarte mulți berbeci. Am să vrea să încep să discutăm un pic despre iubire pentru cei singuri. De ce? Pentru că avem un 5 de cupe. 5 de cupe este cartea regretelor, tristeții, cartea acelei energii în care chiar ne pare rău după ceva ce nu mai este în prezent și este o carte care arată o suferință destul de puternică. Aici, cu judecătorul și cu ofițerul, este posibil ca voi să fi renunțat la o relație sau să vă fi îndepărtat de o relație pentru că ați ajuns la concluzia că voi nu neapărat mai sunteți împliniți în acea conexiune, în acea relație și a fost cea mai bună decizie pentru voi în acel moment, dar desigur au fost foarte multe sentimente implicate, a fost foarte multă dorință de a face lucrurile să meargă și iată că nu s-a întâmplat și atunci toate acele sentimente reprimate și din timpul relației și sentimentele de părere de rău și sentimentele de dor și sentimentele plăcute și cele mai puțin plăcute dau buzna peste voi în această lună. Având în vedere că avem la baza pachetului surpriză neașteptată, ceva bani și preotul, vă atrag atenția că este o perioadă foarte bună pentru a vă orienta pe partea de carieră, mai ales dacă vă simțiți copleșiți de partea emoțională și aveți nevoie să luați o pauză de la a fi tot timpul atenți la acea suferință. Asta nu înseamnă să neglijați emoțiile voastre sau sentimentele, ci mai degrabă doar să reușiți să vă mobilizați pe momentul prezent, aici și acum. Da? Bun. Pentru cei care sunt în cuplu, pare că lucrurile avansează destul de sigur, destul de stabil, dar în același timp destul de lent. Se pare că voi sunteți într-o energie foarte precaută în legătură cu alte relații, cu alte situații. Se pare că voi vă dedicați și sunteți loiali persoanei care vă interesează, însă în aceeași măsură vă puteți aștepta să încerce să vă abordeze încă o persoană în afară de cea cu care vă vedeți, o persoană falsă, o persoană care vrea să profite de prezența voastră, dar o persoană care nu vrea o implicare mai mare de atât. Deci nu văd să fie neapărat ceva foarte problematic, este doar că apare tentația. Apare tentația de a vă întâlni cu o altă persoană, de a vedea cum merge cu acea persoană, însă nu pare să ducă în nicio direcție. Din contră, dacă voi alegeți să mergeți în paralel și cu acea persoană, mai degrabă iarăși lucrurile duc la pierdere, dezamăgire, supărare, tristețe. Deci nu este neapărat o lună care se remarcă prin lucruri extraordinare la aspectul iubire, însă pentru cei care sunteți în cuplu, cel puțin pentru voi este o lună relativ liniștită, relativ sigură, este o lună în care aveți posibilitatea să aprofundați relația cu persoana iubită și să vă cunoașteți din ce în ce mai bine. Bun. Pentru carieră, cu moartea, pentru voi se arată o schimbare foarte puternică, dar este o schimbare plină de noroc. O schimbare la care cel mai probabil nici nu v-ați fi așteptat. Un pic de atenție pentru că aici e posibil să apară o schimbare ca un turn. Adică ceva intervine, da? Aveți un moment de haos total, dar după care vă recalibrați atât de bine încât o să vă fie chiar mai bine decât anterior. Deci
Ceva se întâmplă în luna mai, hai să vedem dacă putem să ne dăm seama exact ce, dar voi o să vă schimbați cariera și o să mergeți mai degrabă într-un domeniu care poate să fie relativ nou pentru voi, dar nu este musai, un domeniu care vă prinde bine, care vă dă mai multe oportunități de a evolua, un domeniu în care voi veți avea parte de un mentor care să vă ghideze, să vă sprijine, să vă stea alături și voi să aveți rezultate mai mari decât ați avut până acum. Deci voi veți avea un superior sau o persoană care vă va ghida tot procesul vostru de evoluție și aveți șanse să ajungeți extrem de departe în noul domeniu. Dar este foarte important să știți că această schimbare pentru foarte mulți dintre voi nu este previzibilă, nu o puteți pregăti, nu vă puteți, nu știu, recalibra, să zic așa, din timp. Trebuie ca lucrurile întâi să se întâmple, să se creeze acel haos și abia apoi să acționați. Știu că nu este o veste care neapărat vă încântă, dar aparent ăsta este un mod foarte bun prin care voi sunteți recalibrați direct pe linia destinului vostru și când intrați pe linia destinului vostru, voi intrați de fapt pe dharma și când intrați pe dharma, o grămadă de binecuvântări în toate domeniile vor începe să apară în viața voastră, veți întâlni mai multe sincronicități și veți vedea cum lucrurile se așează într-un mod mult mai bun decât ați fi sperat sau ați fi așteptat vreodată. În ceea ce ține de carieră, deși este posibil să fie o lună un pic problematică în sensul de cheltuieli, trebuie să știți că pentru voi se va întâmpla, este posibil să primiți niște despăgubiri sau pentru unii niște moșteniri sau este posibil să primiți, nu știu, un ajutor dintr-o direcție total nesperată și acel ajutor să fie suficient pentru voi încât să vă mențină energia ridicată, să vă mențină vesel, să vă mențină încrezători și să aveți speranța că lucrurile se îmbunătățesc. În ceea ce ține de prieteni, cu regele de săbii, veți avea parte de prieteni cam tăcuți în această lună, într-adevăr, și veți întâlni un prieten nou în această lună. Acest prieten nou poate să fie o persoană extrem de fidelă, extrem de dedicată și pe care să vă bazați oricând aveți nevoie. Această persoană pur și simplu întotdeauna este acolo și întotdeauna este gata să vă fie alături. Iar în ceea ce ține de familie, legat de familie, văd că există un nou început și fiți atenți pentru că s-ar putea ca lucrurile să avanseze un pic mai repede decât ați preconizat cu partenerul vostru în iubire. Deci, în ce sens? În sensul în care, da, ok, voi simțiți că în ceea ce ține de atașarea voastră emoțională lucrurile merg destul de lent, însă în ceea ce ține de mutări fizice, schimbări fizice, nu știu, care sunt generate cumva de relații și care afectează dinamica familiei astea vor fi destul de rapide. Deci vă puteți aștepta ca persoana voastră de interes, chiar dacă, nu știu, voi nu ați avut o relație foarte avansată până acum, să vă propună să vă mutați împreună, să, nu știu, lucrați împreună sau ceva de această natură. Dar este ceva ce această persoană deja gândește, dar din păcate nu neapărat a împărtășit încă cu voi. În momentul în care această sugestie, această propunere, această idee vine către voi, va veni ca și o surpriză destul de mare. Va trebui să luați decizia dacă vă mutați sau nu, vă veți simți un pic sub presiune să spuneți da, însă nu este ceva negativ, doar că este un pic, s-ar putea să vi se pară un pic ciudat că această persoană nu a comunicat încă despre aceste intenții cu voi, pentru că se simte ca și cum voi vă așteptați ca această persoană să fie mai deschisă. 2 secunde, ca să văd exact notificările. 2 secunde. Așa. Bun. Deci pentru voi va fi mai degrabă un șoc pentru că această persoană nu neapărat vă spune, nu neapărat vă arată, nu neapărat vă pregătește pentru acest pas și totuși iată că vine dintr-o dată și vă zice hai să facem pasul, hai să facem această mișcare, hai să facem chestia asta.
Bun, hai să vedem care va fi energia generală a acestei luni. Parteneriate și alianțe. Da, este vorba despre parteneriate, mai ales pentru cei care sunteți într-o relație, dar și pentru cei care nu sunteți într-o relație și faceți foarte multe schimbări în carieră. Da, este vorba de foarte multe parteneriate foarte multe parteneriate care vă apar și la baza pachetului avem mișcări, alegeri, decizii, deci ceea ce înseamnă că depinde și foarte mult și de deciziile voastre, felul în care va arăta până la urmă această lună și este foarte important pentru voi ca voi să vă folosiți înțelepciunea voastră, da? Pentru a profita de fiecare oportunitate. De asemenea, pentru cei care fac această schimbare, puteți să primiți un fel de salarii compensatorii, puteți să primiți un fel de, nu știu, avantaje financiare ca să vă ajute să vă descurcați de asemenea. Deci, nu este cazul să vă pierdeți speranța, nu este cazul să vă întristați foarte mult, veți fi sprijiniți, nu rămâneți chiar total pe din afară, dar universul vă atrage atenția că niște schimbări trebuie făcute. Hai să vedem ce au să ne zică și aceste oracole. Comunitate. Am avut carte de parteneriate și acum comunitate. Deci pentru voi acum cercurile voastre urmează să se schimbe. Comunitățile, oamenii cu care intrați în contact trebuie să se schimbe astfel încât să se alinieze cu menirea voastră și avem sustenabilitate cu casa a 6-a și climat. Deci climatul vostru, da, trebuie să se liniștească, dar atenție că și la climatul energetic acolo este nevoie de o aliniere. Este bine ca voi să faceți o meditație de curățare a chakrelor, pentru că este posibil ca mulți dintre voi să vă simțiți un pic în dezechilibru. Și de asemenea, este foarte important ca voi să încercați să lucrați cu cristale pentru fiecare chakra, da? Bun, eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și ne auzim destul de curând. La revedere!